Salut! Astăzi am găsit pe YouTube un videoclip în care cineva ne arăta cu un ridicator de tensiune la 10-15 kV cât de bună este fuzibila și cum ne protejează ea la trăsnet. Bineînțeles că la început mi s-a părut foarte amuzant, dar pe parcurs mi-am dat seama cât de periculos este să crezi asta, să crezi că o fuzibilă te poate proteja împotriva trăsnetului, să crezi că dacă deschizi sertarașul de la separatorul cu fuzibile ești absolut în siguranță pentru că așa spune cineva, să ai impresia că nu-ți trebuie SPD de tip 1 și 2, eventual 3 sau un SPD combinat 1 plus 2 sau 1 plus 2 plus 3 și să ai impresia că dacă nu ai MCB pe general și ai fuzibilă, totul este perfect. Haideți să vedem de ce nu stă în picioare acest lucru. Dacă este să ne uităm la o lovitură de trăsnet direct, cam așa arată. Sper că nu mai credeți încă că cei 3 cm vă protejează între polii unei fuzibile mai mici sau nu știu, un 1038. Și dacă este să ne uităm pe această planșă, vedem exact ce scrie și aici. Vedem că 10.000 de volți avem pe chinezăria care produce, e pentru electroșocuri să zicem, și vorbim de 1 microamper, după cum vedeți cam câte zerouri sunt aici, și vorbim de o comparație cu un fulger, ceea ce este extrem de grav, să facem o comparație între o chinezărie, o jucărie practic, care funcționează la o baterie de telecomandă și un fulger, care aici vorbim de milioane de volți sau chiar sute de milioane de volți și vorbim de foarte mulți amperi, de mii de amperi. Ideea este alta. Aici în test practic s-a folosit un șoc, să zicem așa, de secunde. Fulgerul nu se exprimă în secunde, se exprimă în nanosecunde sau să zicem microsecunde, în niciun caz nu secunde, și să prezinți fuzibila ca elementul salvator, extrem de periculos. Mulți oameni s-ar putea gândi că atunci când plouă afară putem să stăm foarte liniștiți, când plouă, când fulgeră, când e furtună, putem să lucrăm foarte liniștiți dacă avem o fuzibilă pusă pe general. Haideți să vedem de ce este foarte periculos și m-a îngrijorat foarte mult comentariile. Avem impresia că oamenii sunt ceva mai pregătiți și nu pot să creadă chiar orice. Cred că electricienii mai fac și protecția muncii. Sper să îmi lăsați în comentarii dacă unii dintre voi nu lucrați numai pe cont propriu și lucrați la anumite companii. Și dacă este să ne uităm în tabelul, să zicem, de la protecția muncii, vedem că undeva la 400 de volți nu prea există o distanță minimă, să zicem așa, pentru personal autorizat. Dar dacă ne uităm la 10 kV, care înseamnă 10.000 de volți, deja vorbim de 0,6 metri. Dacă este să comparăm 10 kV cu un trăsnet, cu un fulger, e distanță mare de tot. Și totuși vorbim de 0,6 metri. La 20 de kV vorbim de 0,7 metri. Și la 100 de kV, care nu e nici măcar a 10-a parte dintr-un trăsnet, 1,1 metri. Să scrie acolo în comentarii: da, mulțumesc că mi-ai demonstrat fuzibila încă o dată, este extraordinară și ne protejează la trăsnet. Nu știu, ori suntem foarte slab instruiți, ori chiar nu pot să înțeleg cum cineva poate să creadă tâmpeniile astea. Ideea este că tâmpeniile astea sunt extrem de periculoase, pentru că le spun oameni cu 80.000 de abonați, să zicem, și atunci oamenii cred așa ceva și este posibil ca cineva să lucreze în condiții de trăsnet liniștit, că este salvat de separatorul cu fuzibile de la ETI sau de la altă firmă, ceea ce este extrem de grav. Încă o dată, fiecare face ce vrea, fiecare crede ce vrea, dar trebuie totuși să ne mai folosim și creierul, nu putem să luăm totul de bun, pentru că este extrem de periculos.
După cum se vede și în această planșă, nu vorbim de protecția muncii, vorbim de cum se comportă curentul, de cum se comportă tensiunea. Vedem că la 100 de volți practic curentul nu sare prin aer, nu e un pericol. La 1000 de volți deja 1 mm este mic. La 100.000 de volți 10 cm sunt puțini. Și la 1.000.000 de volți 1 metru nu este foarte, foarte mult. Dacă este să ne gândim la fulger, vorbim de 10 de metri. Și acum l-aș întreba pe cel care ne spune nouă că fuzibila ne protejează de trăsnet, l-aș întreba de ce cei care se urcă pe trenuri și nici măcar nu apucă să se apropie foarte, foarte mult de cei 27.000 de volți, care înseamnă mult sub un trăsnet, de ce se face arc electric și prăjește și săracii oameni nu au nicio șansă să supraviețuiască. Repet, vorbim de 27.000 de volți, nu vorbim de milioane de volți. Și totuși acei oameni mor pentru că au impresia că și ei la rândul lor sunt în siguranță. Eu am înțeles că niște oameni și-au construit cariera pe fuzibile și și-au făcut canalul și l-au ridicat pe fuzibile. Dar trebuie să ținem fuzibila acolo unde este ea. Este un element care ne protejează la scurt circuit și suprasarcină. Punct. Nu are nicio legătură cu absolut nimic altceva, nu are nicio legătură cu niciun trăsnet, cu niciun fulger, cu nicio supratensiune și cu nimic altceva. Pur și simplu este o sârmă care este făcută dintr-un aliaj și se prăjește să ne protejeze pe noi de scurt circuit sau de suprasarcină, nu de fulger. V-am arătat și această planșă, revin la ea că e important. Aici nu vorbim că avem noi aici 3 mm între contacte, 5 mm când e în poziția off și aici avem câțiva centimetri. Aici vorbim de faptul că câteva milioane de volți se propagă prin separatorul nostru cu fuzibile deschis sau închis ca prin brânză. Nu are niciun fel de nu-l oprește cu absolut nimic pe trăsnet, pe fulger să ajungă la noi. SPD-ul este singurul care protejează în acest moment. SPD-ul este singurul care ne poate proteja de trăsnet. Nimic altceva, nici releul de tensiune, nici senzaționala fuzibilă și nici MCB-ul nu ne pot proteja de fulger. Și evident că dacă noi o să lucrăm așa cum ne spune acel personaj, să lucrăm liniștiți, că ne protejează fuzibila în momentul în care afară e furtună și fulgeră și trăsnet și alte alea, înseamnă că suntem inconștienți și înseamnă că nu ne-am ales bine canalul de YouTube. Cam atât în acest video, sper că ne-am înțeles și sper că nu mai are nimeni impresia că fuzibila protejează la orice. Sper să înțelegeți că la casă SPD-ul este extrem de important, nu poate fi înlocuit cu nimic, este foarte ieftin și dacă nu-l ai în tablou, nu ai absolut nicio scuză și îți meriți soarta. La bloc SPD-ul nu este neapărat necesar, nu este greșit să-l ai, dar nu putem să comparăm un bloc cu o casă și lipsa SPD-ului la casă este absolut nejustificată. Sper să îmi lăsați în comentarii dacă voi sunteți de acord cu ce am spus eu sau sunteți de acord cu noul canal al respectivei persoane care ne spune nouă totul despre fuzibilă. Sper să înțelegeți sper că ați înțeles ce înseamnă distanță de siguranță și sper ca oamenii care fac protecția muncii dacă văd acest videoclip, să pună mai mare accent pe distanțele de siguranță, pentru că oamenii trebuie să înțeleagă că la 20 de kV 3 cm sunt egal cu 0. Trebuie să înțeleagă că dacă se urcă pe tren la 27.000 de volți se produce arc electric de la distanță mult mai mare de 3 cm și vorbim de 27.000 de volți cât are pe cât funcționează o locomotivă electrică.
Gândiți-vă cam ce poate să vă facă 1.000.000 de volți la 200 de kA. Cam atât în acest video, vă mulțumesc că m-ați urmărit și ne vedem într-un video următor.